Fă de astea pe PlayStation. Numai acolo reușești să le faci, că în realitate nu apuci. Am dat de loc, îți fac balonul. Uite că vine acum încoace, din partea stângă vine. Stai aici cu minte, mami. Așa, că aterizează. Ba nu, uite, urma cum vine acum. Fii atent la ce în stânga. Lucrați de o aripă. Știu, ăștia se conducă, nu piloteze. Unde e Anton meu? Zizi, hai aici. Lasă-l acolo, lasă-l acolo. Stai acolo cu minte. Fii atent că vine acum înapoi. Stai că mai face ceva. Acum cred că aterizează, că e prea jos. Aterizat? E capul meu ce tare! Super tare! Ăla a aterizat, gata! Micurile! O spăriat! Hai de capul meu ce tare sună asta! Asta nu fac tare! Și fain! 1, 2, 3 în spatele fiecărui. Eu lua prin surprindere, așa-i? Așa-i? Asta a fost faza, să ne uităm la ălălalt din spate și... Fii atent că vine încoace acum. Știi că acum vine altul. Fii pe față. Auzi, ăsta e sunetul surdic.
Ce facem?